Salutare tuturor, aici Răzvan. În acest video vreau să vă arăt cum scrie stiloul Monteverde USA Esența cu peniță fină. Ca de obicei voi folosi cernela favorită de la tot de la Monteverde. Este vorba despre Ocean Noir. Și mai multe tipuri de hârtie, așa cum v-am obișnuit. Vom începe cu blocnetusul Penmania cu hârtie de 120 de grame. Vedem cum scrie stiloul. Aceasta este penița, avem o peniță numărul 6 din oțel cromat, da? Dimensiuni mari. Scrie foarte bine. Avem o peniță fină. Cernela Ocean Noir. Și hârtie de 120 de grame de la Mondi. Se simte foarte bine. Această hârtie este absorbantă, deci nu voi putea murdări dacă dau cu degetul. Absorbe foarte repede. Îmi place că stiloul este foarte bine echilibrat, se simte foarte bine în mână, în ciuda secțiunii metalice, dar dimensiunea ei și raportul cu corpul stiloului e foarte bine aleasă. Okay. Linia este o linie fină, specific penițelor europene. Și m-am gândit să vă arăt în comparație o peniță medie. Am acest Invincia Deluxe Carbon, Rose Gold Carbon, care are o peniță similară, dar vopsită în negru. Tot numărul 6, tot Monteverde, bineînțeles, însă cu un vârf mediu. Ca și idee să vedeți cum... Care este diferența? Da? Aceasta este media și aceasta este fina. Ca și idee. Bun, să continuăm acum cu următorul suport de hârtie. Avem hârtia Tomoe River, 52 de grame, culoare ivory. Monteverde USA Esența. Avem din nou o peniță fină. Din oțel. Cernela Ocean Noir.
și hârtia Tomoe River. Și 2 de grame. În culoare ivory. Un flux umed de cerneală, așa cum puteți observa. Din nou, se simte foarte bine penița. Niciun fel de problemă. Următorul suport, hârtia Lamy de 90 de grame. Peniță fină, oțel, cerneala Ocean Noir, hârtia Lamy, nouă hârtie absorbantă, deci nu voi reuși să murdăresc decât puțin. Da? Fără probleme. Îmi place această peniță fină, este și pe gustul meu. Și în sfârșit, ultimul tip de hârtie este vorba despre hârtia Optic Paper din caietele Oxford de 90 de grame. Peniță fină de oțel. Cernele Ocean Noir. Hârtia Optic Paper 90 de grame. Nu, senzația e foarte bună. Da? Și aceasta este ultima mostră de scris. Performanță foarte bună, nu am ce să reproșez. Se simte când scrii cu ea, nu este niciun caz senzație de zgâriere. Este un scris, un flux de scris foarte plăcut. Bun, vă recomand cu căldură acest stilou, dacă vă place designul și materialul din care este compus.
Vă mulțumesc pentru atenție și ținem legătura pentru următoarea mostră de scris. La revedere!